Bună ziua! Bună ziua! Mâncați? Mănânc! Bun, și mâncăm. Păi, ce aveți? Pâine. Bun, aduceți o pâine. O pâine, da, bun. O pâine. Avem macaroane. Bun, aduceți niște macaroane. Numai că mă ating să termină macaroanele. A, ei, dar și mai aveți? E, avem mai multe, avem icră roșie, icră neagră, avem meduză. Știți, coral, care nu coral, ușor așa, mai e mai fior. Dar și sunteți studenți, așa. Uleac. E, student. Bun, dar cochite, cochite de porc, spuneți, certe. Bune? Merg. Dar aduceți niște cochite de porc, ați zis? Cochite de porc, certe, în plut cu, dacă vreți, putem să le împlim cu ceva. Împlim cu niște... Ce vreți, dar cum? Niște mă pâine. Sfătuiesc, dumneavoastră. Așa, cochite cu pâine, în plut cu pâine și cu sare. A, aduceți, da. Bun, și mai mâncăm, dar și bem? Ap! Ap. Poate 100 de grame. Studențești, așa, ca dimineață. Dacă aveți tot mai ieftioare, așa, uleac. Ieftioare, ieftioare. Poate chiar 150, turneam. Dar 200. Bun, dar așteptați că vă aduce mamuș imediat. Mă, repede, dacă spate, că știți cum. Repede, repede, pe uite, că eu am acolo așa de șer, cochitele șer, pe foc. Da, hai, vă gărătiți. Hai, repede, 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 facem. Ia că luați. Cochita. Asta e cochita? Deci cam nu prea, cam arată broască. E, broască, e bună, bună, ia uitați. Dacă puteți să schimbați asta, că e cam răpănoasă. Răpănoasă. Bun, e coștiești, măleac, și merge înainte. Hai, poftă bună. Mulțumesc. Dar, auziți? Puteți să mai aduceți o bucățic? Da, vă dați pâine, dacă vreți. Ia, mâncați-o. Vreau. Mulțumesc. Mă scuzați, liber? Poftă bună, poftă bună. Așa. Dar nu-i cam mult. Bună ziua! Locotenent, berechet, agent secret, de la crimă organizată, antidrog. Vă deranjează. Cum vă numiți dumneavoastră? Vasilec Caldare. Domnul Vasile, spuneți-mă, cu ce vă ocupați dumneavoastră aici, mas? Și cu bătaia asta de joc, și cu dezmanțul ăsta de joc. Într-un loc public! Ce înseamnă asta? Eu mâncam... Situația dumneavoastră, ascultați-mă până la capăt și nu mă întrerupeți când vorbesc eu. Situația dumneavoastră aici avem noi aproximativ, eu zic așa, vreo 10 ani e pentru trafic, se primește, și mai avem aici încă o bucățică din 10 anișori, după grate, înțelegeți, pentru consum. Și văd că la consum dumneavoastră aveți preferință destul de finuță, adică nu... Nu, dar stați o leacă, dar eu asta nu... Eu nu... Cum asta dumneavoastră ați scos... Gura, gura. Dumneavoastră aveți avocat? N-aveți avocat. Eu mă gândesc că cum aș putea să vă ajut pe dumneavoastră, pentru că aici e o problemă serioasă. Noi am putea... Dar trebuie... și să mă ajutați dacă eu n-am făcut nică? Gata, liniște, liniște, nu trebuie să audă toată lumea, da? Ce cumva să rezolvăm dacă... Dar și să audă lumea dacă eu nică n-am făcut, dumneavoastră mie îmi faci sniu. Gata, ei, liniște, am zis, nu mai obstrucționați legea, da? Eu am venit aici în numele legii, n-am venit ca dumneavoastră să mă obstrucționați. Eu înțeleg, dar și legea mula mea cu asta se ocupă. Mă ascultați-o, mă ascultați. Hai să facem așa. Dumneavoastră sunteți tot stăt, eu pot să vă ajut. Trebuie cumva să veniți dumneavoastră cu inițiativă. Eu nu pot să zic eu un cuvinte. Trebuie să ne ajutăm. Suntem oameni. Dumneavoastră mă ajutați pe mine, eu vă ajut pe dumneavoastră. Trebuie să ieșim din impasul ăsta. Trebuie să ieșim de acolo de la pușcărie. Înțelegeți? Care pușcărie? Uitați-vă la dumneavoastră, sunteți slăbuți. Arătați ghine acolo la pușcărie. Este tare multă lume care aghie, așteaptă să ne merească dumneavoastră în celulă. Să folosească din dumneavoastră cu abuz. Nu vă imaginați asta înseamnă viața îngropată, viața dusă pe râpă, pe apa sâmbetii. Veniți cu o propunere constructivă, trebuie că bărbătește să se... Ce propunere? Aveți pus deoparte pentru situații grele. Ce aveți acolo? Ați venit la restaurant, mâncați aici cochit în plută cu icre, ori cu șperci, cu șii. Asta da. Nu e... Eu, de pildă, nu-mi permit să hrănesc cochii cu cochite în plută cu șperci, ori cu alte delicatesuri și mai ales cu pâine de asta de la albișoară. Deamă de ketchup nici nu mai spun. Deci vă rog frumos. Eu n-am, eu studiez. Și ne trimis mama de acasă. Ia să vedem, să vedem dacă putem. Luat-o, dar nu mai... Vedem dacă putem să vă ajutăm. Dar vă rog, nu... Asta-i tot ce aveți? Asta-ți banii? Da. Ultimii bani? Da. Bun, hai că de-amă văd, eu nu știu ce să zic. Eu văd că tu nu ești un băiat rău. Și te ajut aici. Să nu te mai vorbiți, da? Poți eu pâine asta cu mine? E pâine, ia. Așa. Frumos.